Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi este 31 decembrie 2022 și vă spun la mulți ani. Vă doresc un an nou plin de sănătate, iubire, fericire și ca toate dorințele dumneavoastră să se îndeplinească la mulți ani. Iar noi astăzi avem un subiect foarte actual și foarte interesant. În această perioadă, în perioada sărbătorilor de iarnă, ne place foarte mult să mâncăm citrece. Ne plac portocalele, mandarinele, clementinele, pomelo și alte fructe care fac parte din această familie. Și noi suntem grădinari responsabili și tocmai de aceea la noi nu se aruncă niciun fel de resturi vegetale. La noi toate resturile vegetale se utilizează rațional în grădina noastră. Așadar, astăzi vom vorbi despre folosirea cojilor de citrice în așa fel încât să ne putem mări recolte de fructe și de legume cu până la 30%. Da, este demonstrat științific. Dacă le folosim corect, atunci ne putem mări recoltele cu 20-30%. Așadar, rămâneți cu mine în următoarele minute și veți afla toate secretele. Însă, înainte să începem să vorbim despre folosirea lor, aș vrea să vorbesc despre câteva mituri, despre câteva metode de a folosi coși de citrice în grădină care nu funcționează. Și prima metodă pe care o putem găsi și pe internet este să împrăștiem coși de citrice în grădinile noastre, acolo unde pisicile și-au făcut loc de toaletă, acolo unde ele își fac nevoile. Și se spune că dacă vom împrăștia coși de citrice în acele locuri, pisicile nu vor mai veni în acele locuri cu acest scop. Această metodă nu funcționează pentru că pisicile vor fi ghidate după mirosul lor natural și vor reveni în acel loc. Și aceste coji pe care le împrăștiem, mai ales că ele cu timpul se vor usca și mirosul lor va dispărea și pisicile oricum vor reveni în locurile lor. Eu am o metodă pe care o folosesc ani de zile și ea funcționează, așa că rămâneți cu mine până la sfârșitul acestui video și vom reveni la acest subiect și am să vă spun secretul meu. A doua metodă pe care de asemenea o puteți găsi pe internet și care nu funcționează este împrăștierea cojilor de citrice la noi pe straturi sau agățarea lor în pomi pentru a îndepărta afidele. Această metodă de asemenea nu funcționează. Dacă dumneavoastră ați folosit coși de citrice împotriva afidelor și această metodă pe care o folosiți dumneavoastră este funcțională, vă rog să lăsați în comentarii rețeta pe care o folosiți dumneavoastră, iar noi vă vom fi foarte recunoscători. Și o altă metodă pe care o putem găsi pe internet este să dăm foc la aceste coji pentru a ține țânțarii la distanță. Adevărul este că țânțarii, în general, nu suportă fumul, că este fum de țigară, că este fum care este degajat în urma arderii resturilor vegetale, că este fumul degajat în procesul arderii acestor coji. Țânțarii se feresc de fum în general. Așa că dacă dumneavoastră, de exemplu, sunteți pe o terasă, să zicem este vară și stați pe terasă și vă deranjează țânțarii, puteți să folosiți inclusiv acele bețișoare parfumate, le dați foc și lăsați fumul acestora să alunge țânțarii. Sau puteți folosi acele lămpi speciale care nu consumă mult curent, dar sunt foarte eficiente împotriva țânțarilor. Așa că dacă nu aveți coși de citrice și doriți să scăpați de țânțari, nu este nicio problemă, puteți folosi și alte metode. Iar acum trecem la metodele noastre pe care le folosim cu succes în grădină pentru a ne mări recolte de fructe și de legume. Prima metodă este să compostăm aceste coji. Și acum mulți grădinari o să-mi scrie în comentarii că cojile de citrice nu se folosesc la compost pentru că ele alungă râmele. Nu este adevărat, pentru că, într-adevăr, dacă vom face compost doar din aceste coji, atunci, da, râmele nu vor fi interesate de ele. Dar noi știm cum se face un compost corect, adică respectăm stratul maro și stratul verde. Stratul verde va fi compus știm foarte bine, din resturi din bucătărie, frunze verzi, iarbă cosite de gazon verde și acolo putem include și aceste coji. Și stratul maro, acolo folosim de regulă paie, fân și alte resturi
vegetale uscate. Și dacă vom respecta și proporții, vă asigur că inclusiv aceste coji vor fi transformate în compost. Și iată, vă mai spun un caz concret din practica mea. Anul trecut am primit cam 10 kg de mandarine pe care nu mai puteam să le consumăm. Sigur că le-am pus pe compost și în vara anului trecut am observat că nu a mai rămas în compost, nu a mai rămas nicio urmă de mandarine. Toate au fost transformate în compost. Chiar dacă ele nu au fost mărunțite, chiar dacă ele nu au fost decojite, toate s-au transformat în compost doar în câteva luni. Poate și mai repede, doar că nu m-am uitat. Așadar, dragi prieteni, folosiți coji de citrice la compost pentru că ele conțin multe micro și macroelemente, inclusiv azot, fosfor și potasiu, care vor fi foarte utile pentru plantele noastre atunci când vom folosi compostul nostru și vom avea un compost bogat și sănătos. A doua variantă, cum putem să le folosim în grădinile noastre? Putem în această perioadă să le punem la uscat, le putem mărunți înainte sau după uscare și în primăvară anului viitor, în primăvară sezonului următor, le putem folosi în grădinile noastre. Specialiștii recomandă folosirea a 100 de grame de coji uscate și mărunțite per metru pătrat. Dar este mult, este destul de mult. Dacă avem grădini mai mari, cu siguranță poate nu găsim atâtea coji ca să ne pregătim cantități atât de mari. Chiar dacă vom folosi cantități mai mici, de exemplu dacă plantăm răsaduri de roșii, castraveți, vinete și alte plante, putem să punem la fiecare groapă de plantare câte o linguriță de coji mărunțite și uscate. Care este explicația de ce se recomandă folosirea acestora la plantarea culturilor noastre. Pentru că cojile citricelor, în general, la fel ca și merele sau ca și sfecla roșie, conțin pectine și pectina, în general, este o hrană preferată, este o hrană foarte bună pentru microorganismele din sol și practic noi folosind aceste coji vom hrăni microorganismele din sol, iar microorganismele, dacă sunt bine hrănite, dacă au toate condițiile, ele se vor dezvolta și se vor înmulți foarte repede și vor ajuta plantele noastre să fie sănătoase, să fie mai dezvoltate și vor ajuta la obținerea recoltelor mult mai mari. Așadar, așa cum am spus, a fost demonstrat științific că dacă folosim aceste coji în grădină, recoltele noastre pot fi mai mari cu până la 30%. Și o altă metodă de a folosi coji de citrice la noi în grădină este să le adăugăm, coji uscate și mărunțite, să le adăugăm la substratul nostru pentru răsaduri. Care este explicația și care va fi rolul lor acolo în acel substrat? În primul rând, așa cum am spus, aceste coji conțin micro și macroelemente și descompunându-se le vor elibera treptat. Al doilea lucru este că aceste coji, așa cum am zis, conțin pectină și ele, atunci când sunt uscate, noi le amestecăm în acel substrat pe care îl pregătim, pe urmă udăm substratul nostru, cojile noastre se vor umfla, vor menține umiditatea în ele și o vor elibera treptat atunci când va fi nevoie. Și prin așa metodă vom crea un confort hidric pentru răsadurile noastre. Iată, dragi prieteni, aceasta este următoarea metodă. Și atunci când folosim coji uscate și mărunțite pentru substratul nostru, pentru răsaduri, atunci trebuie să ținem cont de faptul că cantitatea acestora nu trebuie să depășească 30% din masa totală a substratului. Așadar, să nu exagerăm. Și dacă ați rămas până aici, dacă ați stat cu mine până aici, până în acest moment, revenim la pisicile noastre. Știți foarte bine că noi avem pisici, noi avem 3 pisici și mai sunt și pisicile vecinilor care vin la noi în grădină, însă nicio pisică nu își face nevoile la noi. Care este secretul? Secretul este mulcirea. Care este explicația? De ce mulcirea ajută în acest caz, în această problemă? Pentru că pisicilor le place un sol gol sau nisip gol, afânat, și atunci ele pot săpa acolo ca să-și facă nevoile. Iar dacă pisica vine în grădina dumneavoastră și nu găsește niciun loc gol, va găsi doar mulci organic, și mulciul trebuie să fie gros, în jur de 10 cm sau chiar mai mult, atunci ea pur și simplu nu va avea niciun interes să vină la dumneavoastră în grădină pentru a își face nevoile și va găsi
alt loc pentru astfel de lucruri. Așadar, dragi prieteni, ați văzut că această variantă, această explicație este foarte simplă și foarte logică. Știți că îmi plac pisicile și îmi place să le urmăresc comportamentul și să îl observ. Așadar, această metodă într-adevăr funcționează. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că acesta v-a fost de folos. Lăsați un like la acest video ca și alți grădinari să îl vadă. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și nu uitați să apăsați pe clopoțel ca să aflați și alte secrete aici pe acest canal. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La mulți ani, ne vedem în anul viitor. La revedere!